20 martie 2025, la aproximativ un an după altoirea în despicătură. Acesta este un corcoduș, portaltoiul, iar altoiul este luat de la un apricot, o încrucișare între cais și prun, și deja după un an de zile, după cum se vede, avem câteva floricele, sperând să fructifice pentru a confirma soiul. Așa se face măcar în primul an, să confirm soiul. Văd că unele au fost și polenizate, se pare, au fost foarte cald zilele trecute. Se pare că altoiul este destul de bine închegat. În despicătură am avut 2 altoi și s-a calusat destul de frumos. I-am dat cu niște mastic, i-am dat în toamnă cu mastic ca să reziste peste iarnă, și acum la un an am mai tuns un pic din el. Aici era deja, am mai tăiat și arată super bine. O să-l conduc sub formă de vas, dar să vedem ce fructe sunt. Fiind primul an, s-a prins de minune. O să mai încerc, este o altoire foarte, foarte ușoară. Pur și simplu trebuie doar aliniat calusul aliniat cambiul. Este acel strat dintre scoarță și porțiunea lemnoasă care se numește cambiu.